Parcarea Primăriei Suceava. Locurile pentru mașini electrice sunt clar delimitate și marcate cu culoarea verde. În schimb, cele pentru persoane cu handicap, care prin tot orașul, repet, prin tot orașul sunt marcate cu culoarea albastră, aici nici măcar atât. Este un singur loc din ceea ce observ și aici, în colțul parcării, este și rezervat. Este pusă o baliză semnalizatoare. Probabil că acest loc este păstrat pentru cineva din primărie, că altfel nu-mi explic de ce această rezervare, de ce acest favoritism. Și ar mai fi un loc, uitați-l aici, tot pentru persoane cu handicap, cum se vede așa aproape șters pe pavele de aici, care este de asemenea rezervat. Domnilor, pentru cine rezervați aceste locuri? Poliția locală chiar nu vede absolut nimic. E aici sub ochii dumneavoastră. Primarul Ion Lungu, viceprimarul Lucian Harșovski chiar nu au nimic de spus. Persoanele cu handicap chiar nu înseamnă nimic pentru dumneavoastră. De ce această bătaie de joc? Cred că și alte instituții ale statului ar trebui să se sesizeze în acest caz, cum ar fi Inspectoratul de Stat, Inspectoratul Teritorial de Muncă, dar și instituția care se ocupă de persoanele cu handicap, care ar putea da amenzi usturătoare și ar putea reglementa această situație de-a dreptul jenantă, ca să nu-i spun altfel.